Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un cuțit. Este made in China, The One. Este un cuțit ceva mai special. Vine cu o teacă din piele ecologică, prindere la curea. Este un cuțit ceva mai special. Este mic. Are o lungime totală de 15,3 cm, lungime lamă 7,8 cm, grosime lamă 2,5 mm, lățime lamă 2,9 cm și o greutate totală de 76 de grame fără teacă. Vine ascuțit doar pe o singură parte. Dar se poate ascuți și pe partea opusă. Cum spuneam, este un cuțit diferit, un cuțit special, are blocaj backlock. Arată ca un briceag, doar că nu se închide, ci se transformă într-un pumnal. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, subscribe. Are două feluri două posibilități de purtat în teacă, ori ca pumnal, sau precum un cuțit. Mânerul este metalic și are prăsele din plastic. Vine destul de bine ascuțit. În momentul în care se transformă în pumnal, ar merge ascuțit să aibă tăiși pe ambele părți. Cum spuneam, este un cuțit foarte interesant. În momentul în care se transformă în pumnal,
Mânerul are o lungime de 7,6 cm, iar lama are o lungime totală de 10,5 cm. Și teaca este la fel interesantă. Poate fi purtat la curea.